Care sunt primele lucruri care îți vin în minte atunci când te gândești la țara ta, Republica Moldova? Posibil te duce gândul la frumusețea mirifică a acestor pământuri, vinurile de excepție apreciate azi în întreaga lume, savoarea bucatelor tradiționale sau aroma și gustul unic al roadelor acestui plai, tradițiile strămoșești care ne-au definit identitatea, limba pe care o prețuim atât de mult încât o slăvim în imnul de stat, ospitalitatea și bunăvoința oamenilor de aici, calități pe care le prețuiești și le promovezi și tu, căci te mândrești cu moldovenii noștri, oameni pe care îi întâlnim astăzi peste tot în lumea mare. Ei sunt cei care duc faima țării noastre. Ei sunt, de fapt, Republica Moldova oriunde s-ar afla. Avem cu ce ne mândri. Trăim în pace, diferite etnii, în aceeași țară. Suntem un popor. Suntem un stat. Avem ce prețui. Însă, te gândești și la lucruri rușinoase atunci când îți vine în minte Republica Moldova, justiția inechitabilă, politicienii hoți. Toate acestea ne-au creat în trecut imaginea celui mai corupt și sărac stat din Europa. Lacrimea mare vărsate de dorul copiilor și părinților plecați în căutarea unei vieți mai bune. Și asta, la fel, este Republica Moldova. Un stat independent de 33 de ani, aflat încă în căutarea destinului său. Este țara noastră, și la bine, și la rău. Aici ne-am născut, aici au trăit străbunii noștri, aici ne adunăm să-i pomenim. Și tot aici venim să jucăm câte o nuntă moldovenească, cum nu mai găsești în altă parte. Ne mândrim cu Republica Moldova, este țara noastră. Codrii și câmpiile în lumina razelor sau culiocul negru cu calendar. Care este imaginea care îți apare când te gândești la țara ta? Depinde doar de tine. Tu ești cel care poate alege un viitor cu adevărat independent pentru țara ta. Felul în care am reacționat în fața invaziei din țara vecină, modul în care am tratat miile de refugiați, găsindu-le loc în casele noastre, a impresionat o lume. Chiar dacă părea incredibil, am reușit, ajutați de prietenii noștri din Occident, să trecem peste cele mai grele încercări pe care ni le-a adus războiul pornit de Putin. Mai mult, ceea ce în trecut părea o fantezie a devenit realitate. Am început negocierile de aderare la Uniunea Europeană, iar șansa de a deveni membri ai marii comunități europene este acum mai reală ca oricând. Azi putem circula liber în întreaga Uniunea Europeană, unde suntem susținuți și apreciați la justa valoare. Azi navigăm pe internet și vorbim la telefon în orice stat european, fără tarife uriașe de roaming. Putem să exportăm produsele noastre liber pe piața europeană. Fructele crescute pe pământ moldovenesc sunt apreciate astăzi în toată Europa. Ba chiar am ajuns să fim deja cel mai mare exportator de prune din UE. Nu toți vor să recunoască asta, chiar dacă nu ne mai pot șantaja astăzi că ne opresc robinetul și că vom îngheța de frig, fără gazul rusesc. Am rezistat și de această dată. Și dacă ar fi să te întreb din nou, ce înseamnă pentru tine această țară? Cum ar fi dacă am exclude corupția, hoția, justiția pervertită și politicienii hoți? Te-ai întrebat, cum ar arăta atunci Republica Moldova? O țară în care vrei să rămâi, vrei să te întorci și să-ți crești cu încredere copiii. O țară de care ești mândru. Este posibil? Da, așa cum a fost posibil și în țările baltice, în Polonia, în Cehia sau România, este posibil și în Republica Moldova. Trebuie doar să alegem să fim uniți și orientați ferm pe drumul pe care am pornit. Am reușit atât de multe în câțiva ani. Acum avem nevoie doar de mai multă hotărâre, pentru ca peste ani, atunci când urmașii noștri vor privi în trecut, să poată fi mândri de noi, cei care au făcut din Moldova o țară cu adevărat independentă, o țară europeană. Vom reuși! Noi credem în Moldova! La mulți ani, Republica Moldova! La mulți ani, oameni frumoși!